guys, it's been a hot minute since I've done my last vlog, and that was last year in October, so it's just past time that I did another proper one. And I decided to do it because I'm going back home to Romania for the summer holidays, and I'm going to be there for about 2-3 weeks, and that's enough time to do it. And I wanted to film it in Romanian because since I'm there, it's just going to be easier like this. And maybe some of you are interested to hear me talking my mother's language, so all that. And I'm going to have an English subtitle underneath, don't worry, you're going to understand everything I'm going to say. And now I need to hurry up and pack because the time is short, and I also need to sort out a few things before I go. Plenty of things to do before going, you know, it's just always like this. I'm going to talk to you next time in Romanian, so see you later, alligator. Mama mia, ce lumină. Ok, o să-mi fac un pic machiajul. Îmi trebuie puțin machiaj și un pic de cafea, după care o să ieșim puțin și vă iau cu mine și o să povestim ce am făcut în weekend, fiindcă am fost plecați. Apropo, asta este o cremă anti-soare. Am fost plecați în Moldova și a fost foarte interesant și frumos și o să vă arăt de acolo imagini și tot ce am făcut. Iar acum o să vorbesc un pic despre ce machiaje îmi pun pe față și small talk. Afară este o căldură de mori în timpul zilei, seara se răcește, suntem în zona de deal, aproape de munte. Aici la Sighișoara, acasă, suntem acasă și mai avem o săptămână de stat. Am scurtat puțin concediul, inițial am zis că stăm aproape 3 săptămâni, dar vrem să mai mergem pe undeva, probabil străinătate, Italia, Spania, Franța, încă nu ne-am decis, în septembrie. Prima oară avem un pic de fond de ten, o să folosesc asta de la Becca, nu știu dacă se vede bine acum. Este foarte fain fiindcă nu este foarte acoperitor, are o acoperire medie și este mat. Vara folosesc fond de ten mat, în timpul iernii nu, fiindcă am tenul uscat partea asta aici și normal spre gras pe zona T. Dar iarna, din cauza că aici zona obrajilor este uscat, foarte uscat câteodată, depinde câte lichide beau, nu pot să folosesc fond de ten mat, fiindcă arăt chiar ca o smochină. Acum, fiindcă e cald și transpir mult, nu pot să folosesc fondurile celelalte de ten pe care le folosesc iarna. Mă rog, de ale mele. Așa, doar un strat subțire, doar cât să acopere, să niveleze roșața și, mă rog, să am așa o culoare uniformă. Aici unde vreau un pic mai multă acoperire, chiar un pic pe zona T, tamponez așa cu burățelă. Un pic peste ochi, ploape mă refer. Așa, și cam atâta. Și o scurtă lecție de make-up să nu fie și fără. Concealer folosesc de la Maybelline, fiindcă e ușor și chiar nu vreau decât un pic, uite aici, așa, pe partea asta interioară a ochilor, pe rușața ce o am eu din naștere, pe față și pe gât. Mă întreabă toată lumea, dar ce ai pățit acolo? Este doar... sunt petele mele din naștere, nimic altceva. Și nu mă stresez să le acopăr perfect, dacă nu este vorba de un machiaj de cine știe ce eveniment. În timpul zilei chiar nu mă deranjează să se vadă, nu mă deranjează nici să nu port machiaj, deci asta este. Imperfect suntem toți, imperfecto perfecți. Mă rog. Așa. Ca pudră folosesc asta acum, fiindcă e la îndemâna mea, de la L'Oreal și este doar un strat subțire ce o să pun, nimic greu, fiindcă e cald, e soare și cu toate că nu este mult machiaj pe față, tot o să fie puțin, o să transpir și nu știu, nu-mi place când începe să strălucească fața cu machiaj.
Când e doar cremă, parcă e altfel. Nu știu, am eu un fix cu chestia asta. Și o să matifiez zona T. Iar în rest, așa numai, ce rămâne pe perie. Îmi trebuie un blusher, nu folosesc bronzer în timpul zilei și așa în mod normal de zi cu zi. Nu prea mă bag la chestii din astea, chiar nu un pic de blusher cât să-mi dea un pic de viață în obraj și să nu arăt doi-dimensional. Și îmi place să-l aplic așa în zona asta obrajilor și pierdut merg în sus spre linia părului. Într-o zonă așa un pic mai largă, fiindcă nu am nici bronzer și mi se pare că fără bronzer arăt mai tânără. Așa mi se pare în general la fiecare. Fără bronzer arătăm mai tineri. Doar un pic de roșață în obraj, știi? Ca la copilașii mici. Iar la ochi, cel mai simplu bronzerul, un blending brush și nu fac decât un pic de ceva aici pe pleoapă. Atât, deci este singurul lucru ce fac în timpul zilei. Pe vremuri purtam eyeliner, eram un pic mai complicată, dar acum, când mă grăbesc cum e acum, nici vorbă de eyeliner. Un fel de foarte ușor smokey eye. De la Benefit, un gel de sprâncenie ăsta. Este varianta de... focusează, așa. E varianta de Travel și este în culoarea 3. Câteodată le las așa, pur și simplu, doar cu un pic de gel le piaptăn. Dar câteodată iau și un pic de pudră sau ceva creion, depinde ce am la dispoziție și le mai umplu. Adevărul e că sprâncenele mele au momente, câteva luni arată mai bine, câteva luni mai prost, nu știu de ce, deci chiar nu știu de ce cad, pur și simplu firele apoi iarăși cresc, nu știu ce fac greșit. Iar acum o să umplu puțin sprâncenele de data asta, mai am 2 minute în plus la dispoziție, folosesc de la Eyelure paleta asta și o pensulă din asta teșită de la MAC. Folosesc culoarea mai deschisă, țin aici în codiță, chiar numai cât să dea impresia de o sprânceană mai plină. Dar nu vreau să le fac perfecte, ca și pentru un machiaj de YouTube sau de un eveniment, pur și simplu să nu se vadă urât, cu prea multe spații. Uite aici în fața, nu-mi dau seama cât se vede. Așa. Atât. Gata. Primerul de la Estée Lauder. Am filmat în ultima vreme câteva videouri în avans și din cauza concediului acum. Și pentru că mi-am pus gene la fiecare dintre videouri, mi-au cam căzut genele mele. Eu am tendința să le smulg direct, fără niciun demachiant sau ceva pe linia genelor. Pur și simplu le smulg și câteodată vin jos cu tot cu genele mele, dacă sunt prinse bine. Asta e. Acum cresc iarăși, văd că încă 2 săptămâni și sunt la lungimea lor naturală, originală. Așa. Iar pentru genele de jos folosesc make-ul ăsta și la cameră și în viața privată, fiindcă pur și simplu e waterproof. Iar acum vara am nevoie.
am gene destul de lungi jos și mai fac câteodată așa cu degetele, pur și simplu vârfurile, să le ciupesc așa puțin între degete, cât să nu mai aibă atâta produs pe ele, adică, scuzați, atâta rimel pe ele. Și asta împiedică înnecrirea de desubt. Nu se mai transferă chiar așa de repede. Ok, eu cam asta aș fi. Highlighter nu folosesc în timpul zilei. Un pic de ruj o să folosesc. Ăsta este unul dintre preferatele mele, cel puțin în perioada asta verii. Este Poet de la Maybelline. Mă rog, ați văzut, 60 este numărul. Și îmi place mult culoarea asta. O să-mi aplic acum repede și după aceea mă îmbrac, vă arăt cum m-am îmbrăcat și am plecat. Și vă iau cu mine. Vai, ce călduri, chiar e cald. Sunt în cetate, în Sighișoara acum și vreau să vă fac un mic rezumat al weekendului, fiindcă nu am apucat acolo să vorbesc foarte mult, am fost și o gașcă, mă rog, a fost timpul limitat și am zis că fac acum lucrul ăsta. Vreau să vă zic un pic despre ziua de vineri, care a fost foarte încărcată, am ajuns și destul de târziu la Onești. Acolo am petrecut tot weekendul cu niște prieteni foarte, foarte buni. Dacă se uită la video, de 1000 de ori mulțumim. Fata este fostă colegă de-a mea de facultate, de cameră de fapt, și cu soțul ei ne-am întâlnit acolo, ne-au arătat zona. Tatăl ei este preot, a fost și foarte mulți ani protopop și din cauza asta am vizitat bisericile și din punctul ăsta de vedere bisericesc am învățat multe lucruri acolo, foarte interesant și frumos, și a luat ore întregi să ne arate, să ne explice lucruri pe care dacă mergi pur și simplu ca vizitator, nu ai cum să le înveți, nu ai cum să auzi despre ele. Au fost chestii de insight, să zicem așa. Și chiar imediat ce am ajuns, am mâncat și ne-am dus la vreo 10 km de Onești, unde este Borzești. În Borzești este o biserică importantă a lui Ștefan cel Mare, pe care el a construit-o, iar această biserică este singura biserică construită pentru sufletul lui, pentru memoria unui prieten bun care a murit acolo. Poate știți legenda cu tătarii care au venit să cotropească pe vremea aceea, era 1400 și ceva, și Ștefan cel Mare, copil fiind, în vremea aceea s-a jucat cu gașca lui de prieteni. Iar când au auzit că se apropie tătarii, au fugit în afară de un singur prieten de-al lui. Unii spun Mitruț, alții spun Gheorghiță, mă rog, unul dintre ei a fost omorât și iar Ștefănița a jurat să-l răzbune și mai târziu, după multe lupte purtate cu tătarii și învingeri, a construit o grămadă de biserici, iar asta este construită pentru prietenul lui, doar în memoria lui, și este construită pe locul unde a fost stejarul din Borzești, renumitul stejar din Borzești, unde a fost legat și omorât prietenul lui. Foarte interesant, biserica este construită din piatră de râu, a fost renovată de-a lungul anilor, foarte mulți ani a fost acolo tatăl prietenei mele, nonei, preot, și a slujit acolo și s-a ocupat de renovările acestea despre care vorbesc și interior și în exterior. Iar cea mai importantă renovare făcută a fost cea din interior, pictura, care a fost făcută de renumitul pictor al vremurilor noastre, al României, Grigore Popescu. Foarte frumos și interesant. Tatăl nonei spunea că ne-ar trebui câteva zile să stăm acolo, de dimineață până seara, să povestim despre toate detaliile care se află pe pereții bisericii. Sunt tapetați ca la noi, bisericile ortodoxe, cu cele mai frumoase picturi, incredibil de frumoase. Una dintre scene este chiar aceea a prietenilor lui Ștefăniță și cu Ștefăniță când se jucau acolo, și este frumos, merită vizitată. Dacă sunteți în zonă, vă sugerez să mergeți acolo. Au și un muzeu, tot în curtea, grădina, cum se spun,
a bisericii, foarte frumos, multe obiecte ce ține de biserică în general, cădelnițe, scripturi vechi, Biblii, o valoare și sunt prezervate foarte frumos. În rest, în aceeași zi am mai fost la o mănăstire, tot în apropiere, unde și acolo a slujit tatăl nonei și a fost și acolo foarte interesant. Cel mai interesant ce mi s-a părut acolo a fost tot așa un fel de muzeu. Mă rog, am putut intra înăuntru, iar în două încăperi destul de mari, de sus până jos, sunt puse acolo doar picturi care cred că cea mai veche, dacă am reținut bine, datează din 1628, ceva de genul ăsta, tatăl nonei mă poate corecta dacă am greșit data. Dar în orice caz sunt foarte vechi, este o mănăstire de măicuțe, peste 50 de măicuțe, este o mănăstire ortodoxă, bineînțeles, și ele fac tot ce pot și în legătură cu muzeul ăsta și viața lor de zi cu zi. Ele se gospodăresc singure, fiecare are jobul lui acolo foarte bine stabilit, arată impecabil, manicurat, iarba, tufișurile, florile, curat, vopsit, nu vezi ceva ne la locul lui și asta fac ele. Aproape tot sunt ele în stare să facă. Țin și vaci, au grădină, incredibil, deci foarte frumos. Am cunoscut-o pe maica stareță cât am fost acolo, tatăl meu ne-a chemat-o și este o persoană, o doamnă foarte inteligentă și, nu știu, emană așa o bunătate, efectiv bunătate din toți porii. Da, ce să zic, oameni cu har, oameni cu chemare și am fost impresionați, foarte impresionați. Deci, sâmbătă. Sâmbătă am fost toată ziua plecați, de dimineața până seara. Am fost în zona Bacău, la Târgu Ocna, de dimineață. Acolo am vizitat salina și a fost interesant pentru mine, fiindcă de mulți ani de zile nu am mai fost într-o salină în România, de fapt nici în străinătate. Iar aceasta este o salină în care se găsește și o mică bisericuță ortodoxă. Salina asta are ca ocrotitoare Sfânta Varvara, este ocrotitoarea minerilor și înăuntru se găsesc o grămadă de lucruri de făcut, inclusiv pentru copii.
Sunt mașinuțe din acelea pe 4 roți, sunt tot felul de hinți, sunt topogane, sunt mese, scaune unde poți să stai, să-ți petreci cât mai mult timp. Important este să stai acolo cât mai multe ore ca să inspiri aerul acela salin. Iar din câte am înțeles, este foarte bine pentru cură să mergi între 10 și 14 zile zilnic. Toamna și primăvara sunt indicate astfel de cure ca diferența de temperatură de afară să nu fie prea mare față de cea din interior. Atunci este cel mai sănătos să faci. Înăuntru este și chiar o sală de spectacole unde la deschiderea ei au participat marele, cunoscutul Florin Piersic și mai mulți artiști actori de la noi. Am stat doar câteva ore fiindcă nu am mers pregătiți corespunzător. Eu cel puțin eram cu piciorul gol, nu aveam șosetă, nu aveam un pantof închis, doar cu o bluziță destul de subțire peste umeri. Afară era foarte, foarte cald și nici n-am vrut să cărăm cu noi foarte multe lucruri, haine, numai ca să stăm acolo pierduți. Aveam oricum program în ziua aia mai departe. Suntem aici la o pensiune-restaurant și o să mâncăm, după care mergem în sat, în Slănic, Moldova. Listen. Sau te pe faci. Ce nu vezi? Dar mai facem o dată. Mai facem Dublă. Asta e dublă. Hei, suntem la complex Casa Creangă. Și ne simțim super. Cu nona. Ea e nona. Hei. O prințesică. A doua. Am plecat mai departe la Slănic, Moldova. Este o stațiune foarte renumită, este de pe vremea lui Carol I încă și tot așa lumea merge pentru diferite cure, fiindcă sunt o grămadă de izvoare care au tot felul de proprietăți benefice corpului. Foarte frumos aici, nu să stăm foarte mult, fiindcă e deja după masă târziu, spre seară, e în jur de 7 și suntem cam obosiți, am vrea să mergem și să mâncăm ceva sau să vedem ce mai facem. Deja începeam să facem planurile mai înainte în mașină, o să vedem, o să ne hotărâm ce vrem să facem. Așa că ne mai auzim un pic mai încolo. Filmacă! Da, deci doar să te speli pe față. Uite, scrie aici. Pentru ochi și gargară. Pentru ochi. Ochi și gargară.
atât a fost, fiindcă de dimineață până seara am umblat și a fost obositor. Am mers acasă, am mâncat, ne-am culcat. Asta a fost.
Deci, duminică. Este și ziua a treia în care am stat acolo și ultima a fost ieri. Nu am făcut mare lucru decât de dimineață, am fost cu prietena mea, cu Nona, la o doamnă foarte de treabă și este mentorul Nonei în ceea ce privește viața și afacerea, fiindcă prietena mea este medic, dar face pe lângă și o afacere, că pot să-i spun așa. Nu știu dacă ați auzit vreodată de Amway, dar cu asta se ocupă prietena mea și m-a dus acolo la doamna Luminița, care este, cum am spus, mentorul ei, pur și simplu ca să-mi arate unele produse pe care Nona nu le avea acasă, să mă lase să încerc. A fost o zi de răsfăț și doamna Luminița a fost atât de drăguță încât să îmi arate, să-mi explice și să-și ia timpul ăsta să mă bucur de un pic de răsfăț și relaxare. M-a demachiat, m-a cremuit, m-a tonifiat pe față, m-a curățat în profunzime cu un aparat pe bază de impulsuri electrice. Mi-a făcut un lifting, tot așa, cu un soi de aparat foarte interesant, toate de la Amway. Am filmat, o să vedeți câteva scene și am băut un smoothie natural, foarte sănătos, cu miere, cu mure, cu fructe în general. Am băut un ceai, tot de la Amway, foarte gustos și scopul vizitei ăsteia n-a fost altul decât pur și simplu să încerc anumite produse. Nu fac eu ca afacere asta, dar sunt consumator de produse de bună calitate, iar astea sunt produse de bună calitate. Cam asta a fost duminică, nu am făcut altceva. Am mers acasă la prietenii noștri, la Nona și la Dan și am mâncat, ne-am împachetat și am plecat. Ne-am pus la drum, fiindcă Oneștiu este la vreo 4 ore distanță la drumurile noastre, fără autostradă, asta este, mult trafic și cam atât. O să vă mai arăt pe aici prin cetate și ne mai auzim mâine.
Bună dimineața, la amiază! Astăzi este 12 august și este ziua de marți, iar eu m-am gândit să vin iarăși în cetatea Sighișoara, să urc sus în cetate și să vă arăt niște locuri, să vă dau niște detalii scurte de istorie, nimic exagerat, doar basic. Să vă explic puțin despre ce este aici, despre cetate, despre construcție, despre Vlad Dracul sau Vlad Țepeș, care nu este altul decât Dracula, cum este cunoscut în Occident. Multe lucruri interesante. Sper să vă placă. Și acum am urcat sus, este foarte, foarte cald. O să mă scurg pe aici, probabil pe zidurile cetății, dar sper să merite. Deci, să începem. Cetatea Sighișoara a fost construită în secolul XII. Este o cetate săsească. Cel mai important lucru pe care pot să vi-l spun în momentul actual de față despre cetate este faptul că este singura cetate medievală locuită din lume, care este extraordinar. Ce să spun, sunt mândră, nu? M-am născut în orașul acesta. Zidurile au fost construite între secolul al XIV-lea și al XVII-lea în scopul apărării împotriva turcilor. Au fost foarte bine construite, fiindcă este renumită această cetate ca una dintre cele mai bine apărate cetăți. Zidul avea inițial 14 turnuri, o să vi le arăt pe cele rămase în mare, bineînțeles, nu știu dacă o să apuc chiar pe toate, dar acum au rămas 9. Turnurile funcționau ca sedii ale breslelor meșteșugărești și ei și apărau turnurile. Cel mai important turn și punct de atracție, simbol al orașului nostru, este turnul cu ceas. Este și cel mai înalt și are ca înălțime în jur de 64 de metri. Celelalte turnuri amplasate de-a lungul zidului. Asta, de exemplu, este turnul măcelarilor, construit în secolul al XVI-lea. Acesta este turnul cojocarilor. Acesta, de exemplu, este turnul croitorilor. Construit în secolul al XIV-lea, este unul dintre primele turnuri ridicate și este la intrarea în cetate, una dintre intrările în cetate. Turnul Cizmarilor, aici în spate. Suntem în piața cetății, cum îi spunem noi. Aici, în spatele meu, este Casa cu Cerb. Interesant că are doi cerbi care vin de pe cele două laturi ale casei, dar împart un cap, au un cap comun. Foarte interesant. Și este restaurant. Turnul cu ceas, în spatele meu. În această casă a locuit Vlad Dracul. Dracula. Turnul cu ceas e muzeu, o să mergem și acolo, mâine sau poimâine. O aștept pe sora mea să vină, fiindcă cine nu știa, am o soră geamănă și o să vină și o să o cunoașteți.
Turnul cositorarilor. Aici e cafeneaua mea preferată din toată cetatea. Mergeți spre scările acoperite, care o să vă povestesc imediat un pic despre ele. Scara acoperită sau scara școlarilor a fost inițial construită în 1642, a avut 300 de trepte, iar în urma modificărilor făcute în 1849 a rămas cu 175 de trepte. A fost construită în scopul apărării copiilor de intemperii, fiindcă aici sus este liceul și școala, unde a fost și sora mea, de fapt. Biserica din deal este o biserică evanghelică și a fost construită în mai multe etape. Este închinată Sfântului Nicolae și se află aici sus, pe platoul de sus, așa numitul deal al cetății. Liceul Iosef Hatri este unul dintre cele mai vechi licee din țară, fiind atestat în 1619 ca și școală a comunității săsești de aici. Cel mai renumit român din Evul Mediu este, fără nicio îndoială, Vlad Țepeș, așa cum îi spunem noi românii. Numele lui era cunoscut încă din Imperiul Otoman, fiind foarte de temut încă din timpul vieții sale, pentru măsurile drastice pe care le lua împotriva celor care nu ascultau de legea lui. Popularitatea sa a fost reînviată la sfârșitul secolului al XIX-lea de Bram Stoker prin romanul său, iar personajul principal a fost Dracula. Lui datorăm asocierea acestui personaj cu România, Transilvania. Turcii îl numeau Vlad Țepeș din cauza pedepsei lui preferate, care era trasul prin țeapă, știe toată lumea. La noi s-a încetățenit în traducere denumirea dată de turci, Vlad Țepeș, iar în Occident este preferată cea de Dracula, bineînțeles. Se spune că a fost un justițiar. Eu cred că mai degrabă a fost un lider autoritar. Vlad Țepeș avea tendința să pedepsească foarte drastic pe toți nelegiuitorii. Una dintre poveștile cunoscute este cea a paharului de aur lăsat la marginea unei fântâni, pe care nu îndrăznea nimeni să îl fure, fiindcă ar fi fost tras în țeapă. Deci așa, orice bănuială de trădare, de cea mai mică trădare, conducea automat la moarte. Tragerea prin țeapă, care era pedeapsa lui preferată. Vlad Țepeș a rămas în amintirile noastre ca un model de șef de stat prin acțiunile sale ferme de guvernare și igienizare a societății. În ciuda multor cărți scrise despre el, rămâne mult loc de tratare corectă a locului său în istorie. Ce să zic, așa ca și o concluzie,
la Țepeș nu a fost vreun sadic, nu i-a plăcut să sugă sânge. Astea sunt doar povești și legende și, mă rog, nu trebuie să existe și astfel de lucruri, clar. Dar adevărul este că a fost un lider adevărat, bun, căruia i-a păsat de oameni și a vrut să inoveze, să facă ceva, ceea ce a și făcut, bineînțeles, cu metode puțin neortodoxe în vremurile respective. Nu s-a făcut foarte iubit de boieri și de adversarii săi, dar le-au fost tuturor teamă de el. Suntem cu toboșarul cetății, persoana potrivită să ne explice despre Sighișoara și un pic despre Turnul Cuceas. Se aduce la cunoștință publică să vă mulțumim frumos, pentru că la Sighișoara vorbele bune nu strică memoria nici dinții. Bine ați venit în cea mai frumoasă cetate din sud-estul Europei, cea mai bine păstrată cetate din Transilvania, din cele 7 cetăți. La Sighișoara s-au construit brezile și meșteșuguri. La Sighișoara s-au construit 14 turnuri de apărare, 15 brezile, 40 de meșteșuguri și 4 bastoane de artilerie. Astăzi, în cetatea medievală Sighișoara, putem parcurge 930 de metri de zid al cetății și să descoperim cele 9 turnuri de apărare așezate pe un flux tehnologic. Măcelarii de Ocarnia trimiteau cojocul la cojocar, cojocai la țesători, țesători la croitori, croitori la cizmari, cizmari la lăcătuși, lăcătuși la dogar, dogari la firari. Deci organizați pe brezile meșteșuguri la propriu. Despre Turnul Cuceas. Este simbol al orașului Sighișoara. Are 64 de metri înălțime. În anul 1556 acolo a fost sediul Sfatului Popular. În 30 aprilie 1676 a fost afectat ca și toată cetatea de marele incendiu de la 30 aprilie și este refăcut din piatră de lemn și cărămidă, pentru că, cărămida egalizează în construcție, absorbe ghiuleaua sau ghiule de piatră și metal. Din 1889 servește ca incinta Muzeului de Istorie. Doctorul Bacun a fost întemeitorul muzeului. Este singurul muzeu de istorie în verticală din România. Asta trebuie să mai știți. Vizitează anual peste 200.000 de turiști. Extraordinar muzeu. Și pe lângă Muzeul de Istorie avem și o colecție de arme, unde descoperiți arghebuzele sau tunurile de mână, ghiulele de piatră, metal, praf de pușcă, pulbere, care erau puse în fiecare turn să-și apere teritoriul Breslei. Despre ceasuri și păpușile din turn. Pe partea dinspre orașul de jos avem 7 păpușele care simbolizează autonomia, zilele săptămânii. E vorba de luni este zeița Diana, marți Marte, miercuri ziua Târgului Mercur, joi Jupiter, vineri Venus, sâmbătă Saturn și duminică ziua de odihnă, ziua Soarelui. La ora 12 după miezul zilei, la a treia bătaie a Toboșarului, se schimbă păpușa și ziua, ca să știți. Am zis! La Sighișoara întotdeauna vorbele bune nu strică memoria nici dinții. Mulțumim frumos în mai multe limbi. Ibru, Israel, Bruhima, Baimle, Sighișoara, Niftakua și Arim Sighișoara, Shalom, Shalom, Mazal Tova Marti, Dievari, Ahla, Sababa, Todraba. Deutschland willkommen in
Schäßburg, guten Tag, danke schön Besuch Schäßburg, auch ich hab gesprochen. Mogior ungurește, ereze mogu codiornalung, ce gheșvaron montom, Istenhozo, ce gheșvaron montom, chestionul sepe. Deutschland, către Sasha aici, willkommen in Schäßburg, guten Tag, danke schön Besuch Schäßburg, auch ich hab gesprochen. Japonia, Nihon ga suki desu, Sigishuara, yokoso irashai, watashi wa taiko tataki desu, yoroshiku onegai shimasu, taiko kara mina sani, domo arigatou gozaimashita. Este singurul loc în România unde spune mulțumim frumos în 60 de limbi. Un mic exemplu. Bine ați venit în bijuteria medievală a României, destinație care trebuie descoperită. Sighișoara. Am zis. Arigatou gozaimashita. Bine, eu nu știu. Da. Dar e bine. Bravo, bravo! Am înțeles! Bună dimineața! De data asta chiar este dimineață. Este aproximativ 8:30 și este vineri pe 17 august. Mă îndrept din nou spre cetate. Sunt încă în Sighișoara, acasă, și vreau să vă arăt turnul cu ceas astăzi, muzeul turnul cu ceas, pentru că zilele trecute am fost în cetate, m-am plimbat doar și am făcut un scurt rezumat al weekendului trecut, după care am mers iarăși în cetate și v-am arătat puțin cetatea, v-am explicat despre istoria ei, iar astăzi este doar pentru turnul cu ceas. Vizităm muzeul și sper să vă placă, sunt sigură că o să vă placă. Este deosebit, fiindcă muzeul Turnul cu ceas este singurul pe verticală din România și turnul are o înălțime de 64 de metri. O să fie multe scărițe de urcat, sper să nu fie foarte multă lume, de-aia eu și iau la picior așa de dimineață. Am încercat ieri să intru în turn, dar era o coadă incredibil de mare și n-am avut răbdare, era și foarte cald afară, este canicul în continuare. Iar acum e mai de dimineață, e mai răcoruț și nu prea văd lume pe stradă. Am speranțe mari că o să fie mai puțină lume care vrea să viziteze turnul.
Da, după care vreau să merg până în centru, mai am câte ceva de rezolvat și mai încolo, pe seară, o să avem o petrecere undeva la un restaurant foarte frumos, restaurantul unui hotel, preferatul nostru aici în oraș, pe care îl recomandăm cu mare, mare drag, se numește Central Park. Dar asta o să vă arătăm noi de seară. Mă refer eu și soțul meu, fiindcă sunt cu el împreună și a fost ziua lui ieri, iar astăzi îl sărbătorim pe el. Da, cam atâta. Haideți să mergem sus.
Ești inspirat, ce să zic. Am fost prima la coadă și am făcut turul destul de repede, fiindcă eu cunosc turnul cu ceas, muzeul, în fine am petrecut mult timp acolo, uitându-mă la toate obiectele, dar de data asta am vrut doar să filmez și să termin repede, fiindcă după mine a venit un grup de italieni mare, iar scările, ați văzut ce înguste sunt și ce periculos este. Același traseu este și pentru urcare și pentru coborâre și, mă rog, e un pic complicat când e multă lume, așa că am terminat rapid, mă bucur. A fost foarte frumos, îmi place enorm de mult și mă bucur de fiecare dată când pot să vin aici. Mă bucur că v-am putut arăta, iar așa doar câteva cuvinte ce mi-amintesc eu despre turnul cu ceas, ce am mai citit și în anii trecuți, este faptul că turnul cu ceas a fost început în secolul al XIV-lea, nivelele de jos, partea inferioară, iar celelalte nivele superioare au fost adăugate ulterior. La un moment dat, în 1600 și ceva, acoperișul a ars. Chestia asta s-a întâmplat tuturor turnurilor din diferite motive. Principalul motiv a fost cotropirea turcească și a altora, nu doar Turcia a fost de vină. A fost reconstruit de către meșteri austrieci și când a fost reconstruit, acoperișul a fost făcut în formă de bulb. Este prima mărturie a introducerii barocului austriac. Deasupra acoperișului este și o bilă de aur care a fost pusă acolo în scop de frumusețe, nu are alt rol, iar deasupra lui este o antenă meteorologică în formă de cocoș și se spune că cocoșul acesta, dacă se îndreaptă spre partea apusului, clar că o să plouă, deci noi sighișorenii știm chestia asta. Foarte interesant și frumos, mă bucur că am reușit, cum am zis, să intru, fiindcă este atâta de multă lume, sunt foarte mulți turiști în perioada aceasta a verii și chiar trebuie să o iei la picior destul de devreme ca să apuci să vezi ceva și să nu dai din coate să te bați cu alții ca să poți să vezi ceva. Am luat-o la plimbare acum, fiindcă deja se strânge lumea în jurul turnului și începe lumea să mă fotografieze și să mă filmeze, că vorbesc ca nebuna cu o cameră și nu știu ce se gândesc ei că fac eu, dar mă rog, m-am simțit un pic și am plecat. Ok, o să vă mai văd diseară, fiindcă până atunci nu fac nimic interesant, nu are rost să filmez, plimb niște hârtii și mă duc în 2 vizite, așa că ne auzim și ne vedem mai încolo. V-am pupat! Salutări din Timișoara! Bună seara!
m-am întors de la salonul surorii mele, care este în centrul comercial Euro, aici în Timișoara, și vis-a-vis aproximativ este o clinică privată de ozonoterapie, se numește Med Ozon, condusă de Genes Ciprian, dr. Genes Ciprian, medic specialist în ozonoterapie. Și am rămas destul de impresionată și mă bucur că am dat de ei, fiindcă am fost să-mi tratez niște vinișoare pe care le am mai mult în partea de jos a picioarelor. Nu stau mult în picioare, dar cred că este ereditar și mă deranjează, deși sunt foarte subțiri și micuțe, sunt localizate toate cumva în anumite zone și mă deranjează. Așa că am fost să rezolv problema. Se face un fel de cură de 10 zile în mod normal, eu nu am atâta timp la dispoziție. Se face o zi da, o zi ba, 10 zile, deci practic în 5 zile se face procedura și eu fac în fiecare zi. Am 5 zile la dispoziție. Și pe mine mă ajută Oana, care este asistentă acolo și ea este cea care face intervenția. Am și filmat, sper că nu va muri pila prea tare cu seringa cu ac, mă rog, așa se face, asta este, nu doare și am zis că o fac fiindcă după asta o să plec înapoi în Germania și sunt sigură că iară trece timpul, iară zic că o fac, iară nu o fac, mă rog. Ei tratează acolo, prin ozonoterapie, multe chestii. De asta și vreau să le fac reclamă, fiindcă poate pe unii nu interesează de vinișoarele de pe picioare, dar poate vă interesează faptul că prin ozonoterapie se tratează acnee cu rezultate foarte bune, herpes, infecții cutanate, cicatrici, cum ar fi și vergeturile, tratamentul infecțiilor fungice, citesc de pe prospectele lor, fiindcă nu am cum să rețin chiar toate astea, combaterea efectelor îmbătrânirii, deci anti-aging, un fel de reîmprospătare a țesutului prin oxigenarea lui. Asta am și filmat. Oana a făcut o intervenție pe colega ei, care este tot asistentă acolo. Eu aveam machiaj pe față și, mă rog, trebuia să fiu undeva după aceea, nu avea rost să mă duc cu mici puncte roșii pe față. Deja se văd rezultatele, cele mai fine vinișoare, cele mai mici și fine ectazii venoase pe care le am au dispărut deja după prima intervenție. Dar celelalte mai au nevoie de vreo 2 intervenții și se vede deja de la o zi la alta cum se îmbunătățește. Este foarte interesant, foarte fain, mă bucur că există metoda asta. Eu personal recomand. Cu mare drag și căldură. Asta a fost astăzi și o să merg mâine iarăși la salonul surorii mele, de care sunt foarte mândră, fiindcă am muncit foarte mult, de mulți ani de zile, peste 10 ani, cred că are vreo 12 ani de când are salon de înfrumusețare în centrul comercial Euro, foarte cunoscut, este în Timișoara, în top 5, dacă am înțeles bine, nu vreau să vorbesc prostii, dar așa am înțeles. Și mâine o să filmez un pic acolo, fiindcă am să-mi fac manicura, îmi reface Bela manicura și, dragilor, v-am pupat. Ne vedem un pic mai încolo sau mâine cel târziu. Depinde ce facem mai încolo, fiindcă, sincer, nu știu, sora mea este încă prinsă la lucru, o grămadă, vara, toată lumea vrea freze, unghii, face și masaje, face și partea de cosmetică, machiaje foarte frumoase. La coafură sunt o grămadă de specialiști foarte buni, și fete și băieți, și pentru femei și pentru bărbați. Așa că mergeți cu drag. Și cam asta ar fi deocamdată. Ne vedem mai târziu sau mâine. Depinde de ce fac. V-am pupat.
să fac un sfârșit de vlog aici în Veneția. Ar fi trebuit să fac asta de fapt acum o săptămână bună, vreo 10 zile, când am fost în România, dar na, nu s-a nimerit, nu știu, au fost multe, s-au întâmplat multe. Și între timp am venit în Veneția, ceea ce este foarte frumos, sunt aici pentru câteva zile și acum am luat loc aici într-un pavilion foarte drăguț, într-un parc și umblu de mi se rup șlapii, vreau să spun, dar îmi place la nebunie, mă bucur că sunt iarăși aici și că vă pot arăta câteva imagini drăguțe. Sper să vă placă, sper să iasă bine vlogul și ne vedem în videourile următoare. V-am pupat mult, mult de tot! Turn it up. Let's go.